Bună seara și bine v-am găsit la emisiunea Linia 1. Războiul asistenților maternali cu șefii Consiliului Județean s-a mutat în stradă. Astăzi câteva zeci de asistenți maternali au pichetat sediul CJ, iritați de acele declarații făcute de șeful instituției Constantin Simirad, potrivit căruia câteva sute de asistenți își vor pierde slujbele. Ulterior, șeful CJ a spus că nu se vor mai face concedieri, dar se pare că asistenții n-au avut încredere în aceste afirmații, astfel că astăzi au organizat un protest în fața sediului CJ. Discutăm în această seară despre nemulțumirile asistenților maternali, despre ceea ce se întâmplă vis-a-vis de soarta lor. Invitații serii: Cătălin Toma, liderul sindicatului Nova Vita, cel care îi reprezintă practic pe asistenții maternali din județ, 980 la număr. Bună seara! Tiberiu Bantaș, purtător de cuvânt, Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului. Bună seara! Bună seara! Și Ion Serbina, secretar Consiliului Județean. Bună seara! Bună seara! Înainte de a porni discuția, să urmărim un material, să vedem ce s-a întâmplat astăzi exact la CJ, într-un material realizat de colegii de la știrile TLR. 30 de persoane s-au strâns în fața Consiliului Județean pentru a-și striga nemulțumirile. Copiii nu au drepturile care li se spun că trebuie să li se dea și nici drepturile noastre nu sunt respectate. Noi muncim 24 de ore din 24. La un salar, având 2 copii în plasament, am un salar de 6 milioane, de 640 de lei. Pe ziua copilului, ce dă domnul Simirad? De ziua copilului, domnul Simirad a declarat în data de 12/5 pe postul TLM că dacă nu ne convine să ne retragem. De ce nu se retrage și dumnealui, care o pensie de 70 de milioane, un salariu de 50 de milioane și eu cu 2 copii am 6 milioane? Asistenții maternali l-au somat pe șeful Consiliului Județean Constantin Simirad să anunțe public care este strategia instituției pe care o conduce vis-a-vis de asistența socială. Protestatarii au cerut date concrete pentru următorii 3 ani. O altă revendicare este ca problema asistenților să fie abordată de Comisia de Dialog Social. Respectarea sentințelor judecătorești definitive și irevocabile reprezintă o altă cerință a asistenților maternali. Toată această situație are la bază neplata unei sentințe judecătorești, care are o sumă foarte mare de bani care ar trebui să parvină asistenților maternali. Lipsa acestor fonduri l-a enervat teribil pe domnul Simirad și a hotărât ulterior să facă aceste restructurări, care probabil datorită campaniei electorale și altor motive pe care dânsul nu recunosc personal, a hotărât ulterior să nu mai aibă loc aceste disponibilizări. În timpul protestului, președintele Consiliului Județean împărțea cadouri copiilor aflați în plasament. 30 de minori au primit jucării, dulciuri și cosmetice în valoare de 67 de lei de pachet. Nu văd motivația reală pentru care o fac. Se știe că decizia noastră a fost în favoarea asistenților maternali. Rămâne să vedem cum ne descurcăm. Sigur, vom avea greutăți financiare și, bineînțeles, că lucrul ăsta trebuie rezolvat într-un fel. De altfel, o adresă de la guvern pe care ne-a trimis-o ne-a avertizat că trebuie să facem economii în acest sector, dar să păstrăm numărul de angajați. Nu știu cum se poate face economii păstrând numărul de angajați. Bun, avem și o adresă de e-mail, linia1@tlm.ro, la care ne puteți scrie mesajele. Vom lua și telefoane în partea a doua a emisiunii. Domnule Toma, de ce ați mai organizat acest protest? Domnul Simirad a spus în urmă cu câteva zile, săptămâna trecută, că nu se vor face disponibilizări. Nu aveți încredere în afirmațiile șefului CJ? Exact, nu am încredere în aceste afirmații, mai ales că ne aflăm în plină campanie electorală și m-am învățat să nu cred în declarații politice în timpul campaniilor electorale. Aceste declarații mi-au parvenit personal undeva în data de joi, săptămâna trecută, după amiază, când era prea târziu ca să iau o decizie de oprire a acestei pichetări. Erau înștiințați un număr extraordinar de mare de oameni. Trebuiau să ajungă undeva între 100 și 300 de participanți la pichetare. S-a înțeles de către asistenții maternali, din păcate, din declarațiile domnului Simirad, că odată cu renunțarea la aceste disponibilizări nu va mai avea loc nici pichetarea, un lucru de altfel fals.
Deci motivul pentru care noi am continuat să facem această pichetare este faptul că noi nu credem în aceste declarații, noi credem doar în documente scrise. Și aceste documente scrise nu ne-au parvenit. Dar spuneți-mi, v-a trecut supărarea pe domnul Simirad? Au fost niște schimburi acide de replici, chiar aici, într-o emisiune, domnul Simirad s-a contrat cu un asistent maternal, cu o doamnă, și de acolo au ieșit scântei. Singurul lucru care îl doresc eu este să se aplice corect aceste sentințe judecătorești și să nu se facă disponibilizări. Nu am resentimente sau probleme mei personale față de domnul Simirad. Da, domnule Bantaș, cum calificați, discutăm întâi despre protestul de azi. E justificat și avea sensul sau nu? Apoi intrăm și analizăm și revendicările. Consider că protestul, atâta vreme cât s-au primit din partea domnului președinte Simirad feedback-ul pozitiv cu privire la decizia inițială, respectiv cea cu disponibilizarea, nu și-ar fi mai avut rostul, și atâta vreme cât, mă rog, s-a luat cel puțin verbal la nivelul Consiliului Județean decizia ca hotărârile respective și trebuie să fie respectate. Deci banii pentru, mă rog, cele două hotărâri se vor da. Se vor negocia, probabil, eu știu, eventuale reeșalonări. În bugetul Consiliului Județean pentru Direcția de Asistență Socială acești bani nu au fost prinși anul acesta. Despre ce sumă ar fi vorba? Din calculele specialiștilor contabili ar fi vorba în jur de 2.400.000 de lei noi. Iar bugetul pentru asistența maternală din acest an este undeva la 22 de milioane. Ăștia sunt bani, reprezintă bani în plus câștigați în urma unor procese, nu? Este vorba de o sumă care a fost câștigată prin respectivele hotărâri care sunt definitive. Da. Ion Serbina, cum calificați demersul asistenților maternali de a ieși totuși astăzi în stradă? Oamenii se pare că nu au încredere în simple afirmații, vor mai mult, vor garanții. Dacă am în vedere că sunt 980 de asistenți maternali, iar cei care au pichetat sunt în jur de 30, cred că raportul este în favoarea celor care au crezut în ceea ce s-a spus. În al doilea rând, ar trebui ca acești oameni să înțeleagă o dată pentru totdeauna un lucru. Bun, deci acești 30 de oameni nu sunt reprezentativi? Ba da, nu contestă asta, poate fi și 5 oameni. Au protestat. Era vorba de o pichetare, nu de o acțiune în forță. Totuși. Dar nu a spus nimeni asta. 2. Eu cred că e alesă bine data, pentru că pe 1 iunie, dacă mi-amintesc eu bine, ziua copilului și nu a asistentului maternal. Asta e o părere personală. 3. Cred că aici nu trebuie să zicem dacă domnul Simirad se va ține sau nu de cuvânt. Pentru că o hotărâre, o sentință judecătorească rămasă definitivă și irrevocabilă, ea trebuie pusă în aplicare. Indiferent ce dorim noi, indiferent ce spune, mă rog, șeful instituției, indiferent ce aș spune eu. Ea este obligatorie de pus în executare. Pentru că bugetul s-a făcut pe anul ăsta, este evident pentru orice om că trebuie să faci rost de acești 24 miliarde de lei. În plus, deci bani care nu apar nicăieri. E firesc să faci, nu? Doar este o chestiune elementară. Banii ăștia se vor da. 3. Da, de unde vor veni? Vor veni de la guvern? Vor fi luați din altă parte? Cu siguranță acești bani se vor da, pentru că trebuie să execuți o sentință rămasă definitivă și irrevocabilă. Dacă ei nu se vor da toți odată, nu se vor da mâine, dar în câteva luni de zile pe eșalonare, acești bani se vor da, pentru că există în buget o sumă X. Vom vedea după, spre toamnă vom vedea. Apropo de ce spunea domnul Toma de vreau să vă întreb următorul lucru. Aceste lucruri erau știute și atunci când Simirad a făcut afirmațiile respective, că trebuie să dau afară câteva sute de oameni, din 1000 rămân 350 pentru că nu mai am bani. No, el nu aflase de acea sentință? Sau? Ba da, tocmai pe baza acestei sentințe a făcut și în socoteala domniei sale a zis, domnule, ca să pot da banii, trebuie să dau atâția oameni afară. Deci a fost o socoteală și o chestiune pur politică. Problema se pune altfel. Problema nu se pune așa, problema se pune cu totul altfel. În primul rând, n-a spus nimeni, sau dacă a spus, poate a fost o chestiune așa spusă, hai să zicem așa, într-un anume moment, necântărită. Vom vedea ce se va întâmpla după evaluarea care s-a făcut la asistenți sociali. Aici nuanțați dumneavoastră?
Eu nu nuanțez nimic. N-a spus așa. Eu spun asta pentru că eu sunt totuși... Câteva sute de oameni vor pleca. Stimate, vom face anchete și vom până vedea la cine. urmă, nu știu dacă știe multă lume, și dacă nu știe, poate e bine să uite ce spun eu acum. Asistenții maternali au fost creați în România datorită unui ministru de la acea dată care se chema Cristian Tăbăcaru în 1996, de mine și încă vreo 2-3 colegi care am acționat pentru crearea acestei instituții. Bun, și asta care e foarte bine, dar mai puțină importanță în contextul... Păi nu vom luptei de distruge acum. noi acum această instituție, să ne lămurim odată pentru totdeauna și nu vom reînființa casele de copii care nici nu putem să le reînființăm mâine. Astea sunt alte chestiuni. Una este să discuți pe un factor, să zicem, emoțional sau pe un factor politic și alta este să discuți o chestiune punctuală pe care trebuie să o realizezi ca atare. Serbina, dar în momentul când dai oameni afară și niște copilași, rămân și ei pe din afară. Și atunci ce facem? Îi ducem, reînființăm casele de copii? Nu, pe asta știm noi cum arătau? Deci, în mod cert, să lămurim foarte bine lucrurile. Acum, chiar dacă cineva ar dori, nu s-ar putea. Asta nu se pot construi peste noapte. Să lămurim lucrurile bine. Iar instituția asistentului maternal trebuie să rămână, indiferent de ce vorbim noi aici, acum, sau ce spun alți oameni, pentru că este singurul sistem normal, dacă vreți, în România și este foarte de bună practică, recomandat chiar Europei, ce se întâmplă în România în domeniul respectiv cu asistența maternală. Bun, dar aș vrea să revenim puțin la acea declarație făcută de domnul Simirad. A fost o declarație, nu știu, făcută de-a naibii, la nervi, responsabilă? Să nu începem cu a răscolit totuși viețile a 1000 de oameni. Adică oamenii nu trebuie au trăit într-o tensiune cât? 2 săptămâni. 2 săptămâni, n-au știut. Abia ulterior a revenit și a spus poate influențați oarecum și de o posibilă acțiune de protest anunțată. Pe mine oarecum acum mă transformați într-un avocat al domnului Simirad, ceea ce nu aș dori să fiu. Un punct de vedere, nu. Punctul meu de vedere a fost destul de clar. E posibil ca un șef de instituție care are un buget, care se trezește a doua zi, pentru că spuneați, trebuia să știe, nu putea să știe, pentru că sentința ca să rămână definitivă și irrevocabilă, dacă nu mă înșală pe mine memoria, a rămas cam acum o lună de zile. Nu știu exact, domnul Toma, când. Nu, și mai devreme. Mai devreme. Oricum bugetul. Deci, oricum bugetul era bătut în cuie. Când ești, nu e adevărat, când ești un șef de instituție și când te trezești că ai un buget, dau un exemplu, 100 de miliarde, și când cineva spune, mâine vei plăti încă 24 de miliarde, trebuie să ne punem în situația acelui om, că trebuie să facem și asta și să spunem cum va găsi soluții. Poate că de pe picior vorbind, omul a spus, dom'le, va trebui să facem așa și așa. Ce-ar fi acum? Domnule Serbina, ce-ar fi? Numai o secundă să termin treaba în frază. Știți bine povestea cu rectificările. Ele pot fi și negative, asta e altceva, dar în situații limită singura rectificare, dumneavoastră știți iarăși foarte bine că singura rectificare negativă care s-a făcut, îmi pare rău că o spun, dar poate voi fi oarecum pus la zid, s-a făcut sub guvernul Boc. Să ne înțelegem că nicio rectificare până acum de 20 de ani cât sunt eu la Consiliul Județean nu s-a făcut în defavoare și negativ. Am înțeles. Sunt multe de discutat, dar intrăm în acea... Vreau să lămuresc și asta și cu asta închei. Foarte pe scurt și ca să închei. Nu dă nimeni afară pe nimeni, ca să ne înțelegem o dată pentru totdeauna, și vă rog să se precizeze aici că asistentul maternal va veni la evaluare în fața Comisiei Județene de Protecție a Copilului, unde sunt psihologi, educatori, sunt și eu și alții, și dacă doriți, și e bine așa, o să încercăm să participe și mass media, chiar cu riscul de a zice că acele ședințe nu sunt deschise și ar fi confidențiale. Vom acoperi partea care trebuie, dar veți fi Am de înțeles. față. Ce credeți, domnule Toma, când domnul Simirad a făcut acele afirmații? Nu știa situația sau pur și simplu s-a uitat pe niște cifre și a zis, o rezolvă așa, dăm niște oameni afară? Cred că domnul Simirad s-a gândit în acele momente mai mult la calitatea sa de ordonator principal de credite și mai puțin la
aspectele legate de asistența socială, de asistența copilului și la locurile de muncă ale acestor oameni. Ulterior, când am văzut care este impactul declarațiilor sale în media, ținând cont și de campania electorală, eu cred că are și asta un rol important, și-a retras aceste declarații. Eu consider că nu este normal să se întâmple așa, nu ne putem juca cu viețile 1000 de oameni și declara la o săptămână la alta cu totul altceva. Consider că este nevoie de un proiect clar pentru asistența socială a următorilor 3 ani, să știe clar ce se vrea de la asistența socială. Pentru că nu au trecut 2 săptămâni înainte de declarațiile domnului Simirad, când Direcția de Asistență Socială își făcea un elogiu din faptul că a reușit să ducă în asistență maternală 1234 de copii la 980 de asistență maternală, că la 2 săptămâni să auzim că vor să disponibilizeze 600. De aceea noi credem că este necesar să ne se prezinte nu numai nouă, și salariaților în asistență socială, mass media, societății civile, să ne se prezinte ce măsuri propune domnul Simirad pentru asistența socială în următorii 2-3 ani. Dar spuneți-mi, în toată această perioadă, că au fost frământări, nu? Și asistenții maternali și-au pus numeroase întrebări. Ați avut o discuție cu domnul Simirad? Nu am reușit să am o discuție temă? am reușit doar să-i transmit câteva... Sau poate s-a întâlnit cu altcineva de la... Nu s-a întâlnit cu altcineva, din câte știu eu m-a evitat. Am fost de câteva ori la dumnealui, am solicitat o audiență, ca astăzi să aflu că trebuia eu să insist. Ca să avem Cine v-a spus discuție. asta? Secretara lui. Trebuia să insist. Dacă dumnealui a Păi cum să dați buzna sau ce înseamnă a insista? Nu am cerut detalii, nu am cerut detalii, am lăsat memoriul ăsta care l-am în fața acum și am plecat. Aștept să fiu chemat la dialog. Eu consider că toate problemele acestea care au apărut sunt consecința unei lipse de dialog. Consider că trebuia să fiu chemat imediat după ce s-a câștigat această sentință și să fi discutat în modul cel mai limpede în ce modalitate poate fi pusă în aplicare, eșalonare, reeșalonare. Timp de 33 de zile am trimis adrese oficiale către DGASPC, către Consiliul Județean și am solicitat să avem un dialog, să vedem cum putem pune în aplicare aceste sentințe și am primit răspunsuri neconcludente. Am solicitat o perioadă, nu pot să cer o dată fixă de punere în aplicare, o perioadă, iunie, iulie, august, nu am primit așa ceva. Domnule Bantaș, în aceste condiții nu se poate discuta. Cum a primit direcția, domnule Bantaș, acea veste că trebuie făcute anchete sociale extrem de rapid, în 2 săptămâni, și trebuie luată măsura concedierii unui număr important de asistenți maternali? Deci, cum ați reacționat în momentul acela? În momentul de față, raportul final nu s-a închegat așa, am doar niște date preliminari. Evaluarea aceasta periodică, cum să spun, a speriat într-adevăr asistenții maternali, dar nu ar fi trebuit să fie așa, pentru că ei sunt evaluați periodic, lunar chiar. Reatestarea se face odată la 3 ani prin Comisia de Protecție a Copilului. Specialiștii au pus, pe hârtie și au făcut niște instrumente de lucru în care au fost trecut o serie de itemi, legate de evaluarea aceasta. Mă refer strict la cei de la vârful direcției. Deci, cum ați interpretat acea declarație a domnului Simirad? Deci v-ați gândit că acest lucru poate fi posibil sau e o declarație, nu știu, făcută pe picior de către șeful CJ? Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului trebuie să, în primul rând, să respecte legea și standardele legale în vigoare. În măsura în care... Dar aici vorbim, se pare, de legea lui Simirad. Acum mă scuzați că intervin. Noi sunteți moderator și aș ruga să păstrăm un echilibru aici. Noi parcă am face acum un fel de proces a ce a spus domnul Simirad. Dacă m-ați chemat pe mine aici, m-ați chemat în calitate de, hai să spunem, coordonator în domeniul respectiv. Eu nu fac aici un proces ce a spus. De aici, păi de aici până mai încolo declarația respectivă a pornit totul. Da, dar noi discutăm acum jumătate de oră. Domnule, a spus domnul Simirad, a făcut domnul Simirad, deci noi nu ne putem transforma acum într-o emisiune cu ce a spus. Eu dar vedeți că asistenții... Nu, asistenții, eu sunt secretar de județ și vă pot spune dumneavoastră cum vom proceda. De asta m-ați chemat aici, nu? Că nu pot transforma nici așa în avocat, nici în ceva aici. Eu sunt omul care vă poate răspunde dumneavoastră la niște întrebări foarte pertinente și clare. Reprezentați Consiliul Județean și că nu neapărat, dar eu nu cred ați vrea să-l apărați. Nu neapărat, dar nu este corect, nu este deloc corect ca un om să fie totuși vorbit în lipsă și tot să spună așa sau așa. Nu este corect să spună, domnule, cred că niște chestii politice, pentru că acum sunt europarlamentare și nu nimic politic, dacă este să o luăm pe aia dreaptă. Și cred că, odată explicația dată, un
ordonator de credit se află în imposibilitate, sigur că poate să facă o declarație, hai să spunem, pripită. Sigur. Dar deci considerați că a fost o afirmație declarație pripită, asta e altceva, e cu tot altceva. Nu? Păi dacă este ordonator de credit, să încercați să smulgeți totuși o chestie. O putem smulge dacă vreți, dar nu e corect un lucru. Haideți să vorbim de asistenți maternali. Dacă doriți, într-adevăr, să vorbim de asistenți maternali, vorbim de lege. Câteva săptămâni, 1000 de oameni au trăit, cred că, nu știu, dacă mulți au trecut. 1000 de oameni au trăit. Pentru că n-au știut cum se vor face anchetele respective, cât de obiective sau subiective vor fi. Pentru că în momentul când din 1000 de oameni rămân 400, te gândești că să vă explic și eu zbor. Eu am discutat cu domnul Toma și știe foarte bine ce am discutat. Și am spus clar, acea chestiune cu 600 de nu știu ce a fost dată pentru că, la o socoteală, cum a spus și dumneavoastră, domnule, să văd câți bani am, cum am. Lucrul ăsta nu este posibil peste noapte, pentru că este o comisie de protecție, încă o dată spun, care nu este comandată de cineva. Acolo un specialist spune da sau nu. Acolo un specialist îi scălește. Bun, e regulă ceea ce spuneți, nu, dar este un adevăr. Pe de o parte avem o declarație a unui șef de instituție, un care șef de Consiliu Județean. Care și-a corectat. De cealaltă parte avem niște familii și niște copii. Da. Care... Deocamdată familii sau locul lor, asistentul maternal își primește drepturile, care le-a primit și până acum, nu? Și de aici încolo căutăm soluții, că n-am stat pe loc. S-a făcut demersul la București, s-a făcut demersul la Ministerul Muncii, s-a făcut demersul la primul ministru Boc, s-au făcut demersuri în sensul de a echilibra acest buget și de a căuta soluții, pentru că, repet, nimeni, absolut nimeni, nu va lua un copil și îl va da într-un cămin. Asta să fie foarte clar. Nu ne reîntoarcem la perioada anilor 50 sau chiar perioada anilor 90. Nu mai avem nevoie totuși de acele, hai să spunem, secvențe date în Occident în care România era pusă la zi. Dar să știți că exista acest risc. Dacă măsura era dusă până la capăt, nu putea să existe, nu putea să existe, că exista acest risc. Să știți că sistemul este totuși pus la punct. Domnul Toma știe foarte bine că a fost asistent social. Domnul Toma nu provine de undeva din lună, provine din asistent social. Și știe foarte bine că avem centre destul de moderne, destul de bune puse la punct, dar nu avem capacitatea acum să luăm sute și sute de copii. Și nici nu este gândirea noastră. Domnul Toma dorește un program pe 3 ani. Eu chiar i-aș recomanda să ne facă nouă dumnealui o propunere ce gândește în 3 ani pentru protecția copilului în calitate de asistent social, nu neapărat de lider de sindicat, pentru că este corect să vedem cum protejăm copilul. Dumneavoastră trebuie să plecați de la o chestie. Nu anume cum protejezi asistentul maternal. Îl protejezi în sensul că este un slujbaș. Păi la asta ne referim și dar până și cealaltă chestiune, cum protejăm copilul, pentru că 75%... Dacă îl ascultăm pe domnul Simirad, el nu s-a gândit la asta. Nu, noi ne-am gândit permanent la asta. Păi, și eu lucrez de 20 de ani. Spunând că va da oameni afară, iar în prima fază, domnule Selbina, vă reamintesc că domnul Simirad nici măcar n-a făcut referire la copii. Stimate, n-a făcut referire la copii, doar la asistenți maternali. Dumneavoastră, când îl chemați pe domnul... Păi nu, l-am chemat, dar vreau să aflăm mai multe eventual, poate din culise. Dar spuneți-mi, eu nu stau în culise. Sunteți un bun cunoscător al fenomenului. V-a consultat atunci, ați discutat cu el sau cu doar un tronc a scos acea, sau cu cei de la direcție? V-au întrebat? V-a întrebat domnul Simirad ceva? Sau v-ați trezit și dumneavoastră ca și noi nu chiar ne-am trezit, nu, ne-a întrebat omul, deci a fost corect, și directorul general Ion Florin m-a întrebat și pe mine cum vom găsi soluții și celelalte și am spus, este posibilă o reevaluare. Și este posibil. Bun, asta după ce a spus acel porumbel cu sutele de oameni dați afară. Pentru că, nu știu, aici a fost puțin, într-adevăr, puțin intempestiv. Noi am auzit cei unii angajați funcționari de prin direcție spun că nici directorul actual n-a reacționat, adică a rămas și el mirat, uimit aproape de ceea ce a putut să audă din gura domnului Simirad. Directorul actual să nu fie uimit, directorul actual să vină să explice exact și în fața camerelor de luat vederi ce are de explicat, pentru că este director general al Direcției de Asistență Socială,
Eu sunt cel puțin la a 4-a emisiune de tipul ăsta și eu nu sunt semnatar acolo de dispoziții și restul, dar cred că este timpul ca, în loc să zicem că a rămas mirat sau nu a rămas mirat, dacă a rămas mirat o să-i treacă, pentru că trebuie, directorul general are o atribuțiune. Și dacă îl întreb acum pe domnul Toma de câte ori a discutat cu domnul director general, domnul Toma s-ar putea să devină puțin mai acid, chiar decât la adresa domnului Simirad. Și atunci eu n-aș dori... În ce sens adică? Nu-i mai bine să-l întrebați pe domnul Toma câte discuții a avut cu domnul director general ca să lămurim lucrurile. Aici ajungem la un paradox. Care? Paradoxul este următorul. Când mă duc la conducerea executivă a instituției DGASPC și discut o problemă legată de aplicarea unei sentințe judecătorești, de bani sau alte probleme de genul ăsta, se aruncă pisica în curtea Consiliului Județean. Spune, domnule, eu sunt ordonator secundar de credite, Consiliul Județean este ordonator principal de credit, îmi pare rău, nu vă pot ajuta, inclusiv la negocierea contractului colectiv de muncă. Adică, eu sunt mandatat să negociez un spor în limita a 75%, parafrazez. Întrebarea era atunci unde e elementul de negociere, dacă cineva îți spune negociază în limita A. Deci, tot timpul... Domnul Thomas, vă puneți întrebarea, așa-i? Păi hai să ne punem întrebări serioase. Eu constat că domnul Toma, dar și asistenții maternali sunt duși cu preșul. Deci când merg la instituție, li se pasează răspunderea, domnule, mergeți la CJ, iar când se duce la domnul CJ, Toma a găsește ușa închisă. Și aș ruga să spun acum în fața acestor, că dacă eu nu am discutat cu dumnealui tranșant problemele. Problema este nu doar să discutăm tranșant, anumite probleme trebuie să le și rezolvăm. Că dacă discutăm tranșant luni de zile și nu se rezolvă nimic... se pot rezolva peste zi. Eu n-am zis să rezolvă sentințe de tipul ăsta. Eu am solicitat un lucru omenește, deci am 3 adrese oficiale în care am solicitat să găsim împreună o perioadă, ca să putem anunța și oamenii, în care această sentință va fi pusă în aplicare. Nu vom găsi împreună o chestiune cu sentința pentru acordarea drepturilor bănești. Și nu doar asistență maternă, mai fac o dată precizarea asta care am făcut-o și în emisiunea anterioară. Este vorba de 400 de salariați din centre de plasament care au luat acești bani și în jur de 300 și ceva de asistenți maternali. Da. Deci sunt 700 de salariați din sistemul de asistență social. Dacă să continuăm așa, și eu chiar vă urez dumneavoastră să continuați așa, mergeți până la 2800 și treaba va fi bună. Păi normal așa ar fi. Păi așa să faceți. Drepturile sunt ale tuturor. Și atunci o să dăm 90% la drepturi salariale, iar copilului să-i dăm 10%. Dar spuneți-mi despre ce sumă ar fi pe cap, de că aici vorbim de sume uriașe, 20 și ceva de... Suma per fiecare salariat este în funcție de salariul care la fiecare. Da, așa medie, ca să ne facem o imagine, cât ar fi? În jur de 3.000 de lei, să zicem, de salariat. Să zicem, n-am făcut un calcul exact, m-am să fie care salariat cu sporul, cu salariul din încadrare, cu vechimea. Domnul Toma, ați făcut un calcul cât are din toată chestiunea asta copilul? Deci cât îți drepturi salariale și cât îți drepturile copilului? Ați făcut vreodată un calcul? Stați puțin, dar familia respectivă când ia banii... Totuși protejăm un copil. Am observat de multe ori că domnul Servina acuză într-un sindicat că nu se ocupă de drepturile copilului. Nu acuz, întreb. De drepturile copilului se ocupă Direcția de Asistență Socială, statul, ONG-uri și fundații. Lăsați-mă să termin. Organizația sindicală se ocupă de protecția drepturilor salariaților. Așa. Da? De drepturile copiilor se ocupă statul român. Eu și nu pot... Cum să obțin eu bani pentru copii? Păi, stimate, banii pentru copii sunt dați prin legi, prin ordonanță, nu-i treaba mea. Poate mata nu înțelegi. Stați că vă spun imediat. Statul român alocă o sumă, care e cercușorul ăsta, și alocă o sumă pentru protecția copilului aflat în dificultate. Întreb eu, cât tai de aici și pun drepturi salariale și cât rămâne la copil? Dar nu sunt aceiași bani. Drepturile copilului sunt drepturile copilului și drepturile salariale nu se poate. Domnul, uite în lege, există o hotărâre care zice cât se cheltuiește pentru un copil. Ați luat hotărârea asta? Nu. Banii care se dau pentru copii vin de la Ministerul Muncii cu destinație specială, iar drepturile salariale sunt drepturi salariale. Așa e clarificați noastră că sunteți la mijloc. Care adevărul? Cât e pentru asistent, cât e pentru copil? Fiecare asistent maternal este salarizat conform legii cu salariul mediu pentru un asistent social cu studii medii, și funcție de vechime. Sumele se, jonglează undeva între 6 milioane jumate, 8 milioane jumate. Acesta este salariul asistentului maternal.
funcție de copil, funcție de gradul de încadrare a copilului în handicap și așa mai departe, pentru fiecare copil în parte se primesc niște sume de bani, care sunt hrană, în jur de 8,7 lei pe zi, sume date pentru echipare, pentru rechizite și așa mai departe, undeva la, să zicem, 3 milioane la câteva luni, plus alte cheltuieli legate tot de îngrijirea pur și simplu numai și numai a Dar el vin cu copilului. destinație specială sau e o căciulă din care se ia? Suma, de exemplu, pe 2009 pentru asistență maternală, incluzând și salarizare și cheltuieli pentru îngrijirea copilului, v-am spus, este în jur de 22 de milioane. Deci banii care vin pentru copii au destinație specială. Deci nu amestecați salariile oamenilor cu banii pentru copii. Vă rog frumos. Dar nu le-am amestecat, tocmai asta am încercat să clarific. Toma, luați-o de mor cu mine, că luați-o nu de este mor. așa. Dați-mi temeiul legal, dați-mi ordonanța, legea în care spune Eu nu așa vă ceva, dau nu niciun cred. temei legal, dumneavoastră mă mir, aveați obligația să vă uitați. Există o hotărâre, nicio legătură. domnul Toma, Noi vorbim de sentință judecătorească care se lăsați-o aplică. dreaptă Nu are nicio judecătorească, eu legătură jurist de una cu meserie alta. și eu știu mai bine ca matale. Avem o hotărâre a Consiliului Județean anuală, ați văzut vreodată, în care scrie cheltuielile pentru un copil aflat în dificultate? Avem sau nu avem altceva? Există. Există, da? Da. Și ce scrie acolo? Pe bine știu, am hotărârea Păi vă în față. spun eu, băi, ar trebui să știți. Nu, 14 nu, milioane n-am de discutat lei, despre dați-mi copii voie, aflat în domnul, că vă spun dificultate. eu. 14 milioane de lei pentru copil aflat în dificultate. După care discutăm ce spuneți dumneavoastră. Din care salariu atât, cașcaval atât, ghetuțe atât. Domnul Matan, vorbești mie despre povestea asta când eu mă ocup din 96? Nu știu de când vă ocupați dumneavoastră, dar Dacă cred că nu știi, discuția... foarte grav, domnul Toma. Stimate domnul, eu ți-am creat asistentul maternal pe care dumneata acum te transform în apărător. Cred că discuția a ajuns pe altă pantă. Adică pe care pantă? Nu, deci noi discutăm, noi discutăm. Discuția trebuie să fie pe panta unei acum. normalități, stimate domn. Da, dar nu putem vorbi normalitate în cazul. Luăm o pauză, apoi ne întoarcem la discuția din platou. Ne-am întors în linia întâi, discutăm despre războiul declanșat între asistenții maternali și Consiliul Județean. Domnule Bantaș, am înțeles că au demarat anchetele sociale, nu? Făcute la domiciliile asistenților maternale. Care sunt concluziile? Am spus deocamdată, avem doar niște date preliminare, au fost evaluați cei 952 de asistenți maternali care au în grijă 1241 de copii. Deci s-a terminat evaluarea? Da, urmează ca să centralizăm datele, vă dați seama că sunt enorm de multe date, sunt chestionare pentru fiecare, fișă de evaluare pentru fiecare asistent maternal. Am încercat să urmărim niște itemi, evaluările, itemii respectiv fiind puși în valoare pe fișele de șantonare respective de către psihologi și asistenții sociali. S-au inclus, eu știu, studiile asistentului maternal, cei cu mai puțin de 8 clase, este și o propunere legislativă în acest sens, care este pe site-ul ANPDC-ului cu privire la, că asistentul maternal trebuie să aibă un anumit nivel de școlarizare. S-au mai luat în considerare, eu știu, asistenții maternal pensionari, sunt 57 care cumulează pensie cu salariul de asistent maternal, fără alt venit în familie decât salariul de asistent maternal, cei cu venituri care nu pot fi dovedite, respectiv venituri din munci agricole care nu sunt periodice și nu sunt cuantificate, eu știu, prin impozit sau alte măsuri, fără acces la servicii. De exemplu, avem 12 comune unde există un singur asistent maternal, 9 comune unde sunt doar 2 asistenți maternali. Pentru o evaluare în comuna respectivă trebuie să deplasăm... Bun, până acum ați constatat ceva nereguli, copii neîngrijiți, asistenți care nu-și fac treaba sau... Nu știu, de exemplu, ca exemplu, dar v-am spus, datele nu sunt definitive, am constatat câteva nereguli. De exemplu, s-a descoperit că un AMP, un asistent maternal, era plecat în străinătate, iar copilul era îngrijit de niște rude. În prezent copilul se află într-un centru de plasament, l-am dus deja. Nu este normal ca un asistent care este plătit de noi, angajat de noi, să plece în străinătate. Deci el primea bani? Da, exact. 2 asistenți maternale au condiții improprii de înlocuit, adică stau, eu știu, în condiții improprii, casa nu este bine întreținută, nu sunt condiții. De exemplu, un AMP cu situații conflictuale în familie, s-a descoperit când s-a făcut evaluarea. Numai unul? Deocamdată. 2 asistenți maternali
renunță la statutul de asistent maternal după finalizarea școlii de către copii, deci sunt asistenți maternali care ocrotește și tineri peste 18 ani și care urmează o formă de școlarizare conform legii în vigoare. Și în total cam cât sunt situații de acest gen, dar care ar putea... În jur de 12 cazuri. Deci 12 cazuri. 12 din 900... Mai sunt cei 57 care cumulează salariul cu pensia. Mai sunt și situații când se apropie de pensie. Eu știu. Bun. Ce urmează acum? Urmează deci aveți datele pe birou. Ce veți face? Vom demara, bineînțeles, un proces de reatestare a tuturor asistenților maternali și conform legii. Mă rog, odată la 3 am spus că ei trec prin fața Comisiei de Protecție a Copilului pentru reatestarea ca asistent maternal. Și în condițiile în care vom constata cum sunt cazurile prezentate mai sus, bineînțeles că vom retrage atestatele. Bun, aceste anchete, domnule Thomas, s-au făcut în mod corect? Au fost probleme? Aveți ceva de reclamat? Au parvenit și informații că foarte multe echipe ale asistenților sociali care s-au deplasat în teren au pus problema la modul foarte categoric. Le-au pus să semneze anumite declarații în care spuneau ori vă luați obligația să mai creșteți un copil, ori dacă nu după finalul atestatului nu mai veți primi încă, deci nu vi se va înnoi atestatul, nu veți mai primi un nou atestat. Deci cumva obligați, nu? Da. Da, au semnat? Unii din ei au semnat, alții nu. I-au zis, domnule Bantos. Așa e? Și declar cu cea mai mare răspunde lucrul ăsta. Deci nu a fost pur și simplu o declarație, asistentul maternal respectiv a fost întrebat dacă este dispus să ia cel de-al doilea sau al treilea copil. Bineînțeles, în condițiile în care erau îndeplinite, adică dacă aveau, eu știu, loc ca să-l crească, posibilități financiare și... Acum și depinde și cum s-a spus, că în contextul declarației domnului Simirad cu pierderea slujbelor... Haideți să fim corecți. Și dumneavoastră nu mai dați pe după piese, că nu are sens. Dumneavoastră cine? Purtătorul de cuvânt al direcției. Nimeni nu a spus să se ia asemenea declarații. Eu am primit reclamații în sensul ăsta și eu acum, să zicem, 8 zile, nu mai rețin data, am fost la direcție și am avut o discuție cu cei care merg în teritoriu. Deci ați primit de la cine? De la asistenți maternali. Care v-au spus că n-a fost cu sotele mă cunosc. Și mi-au spus, domnule, m-a chemat, mi-a cerut declarații dacă primesc 2-3 copii, mi-a cerut declarație dacă așa mai departe, sau dacă voi ține copilul mai mult decât spuneți dumneavoastră aici, haideți să vorbim o dată corect, sau dacă cumva îmi retrage salariul dacă iau un plasament copilul, adică au fost niște chestiuni de genul ăsta. Acum, dacă tot eventual se uită la noi o serie de asistenți maternali, poate toți, poate mai mulți, ar fi bine să-și transmită că nimeni din partea noastră, a Consiliului Județean, nu a cerut așa ceva. A fost o inițiativă a cuiva din cadrul direcției, nu spun acum cine, că nu are niciun sens acum, iar nu-i de față și, repet, mie îmi displace să discut un om care nu-i de față. Om cu funcție importantă sau nu? Aproape că, da, cu funcție, dar au plecat băiatul, deci nu e nicio problemă. Vorba de domnul Penciu, nu discuta, repet, eu nu dau acum nici nume, nici prenume. Oamenii au discutat, au zis, domnule, ar fi bine așa și încă o dată vă spun. Dar nu cumva cei de la direcție din exces de zel? Din exces de zel sau poate speriați la rândul lor de ceea ce a spus domnul Simirad, că trebuie să facem curățenie. Dați-mi voie. Este foarte posibil ca acești copii care și atunci s-au dus ca ulii în teren. Este foarte posibil ca acești copii care sunt asistenți sociali, că nici ei nu sunt, hai să spunem, bătrâni, au și ei 30 de ani, au 27, să zică, băi nene, dacă nu-i aducem noi acum 100 de asistenți sociali scoși afară, ne dă afară pe noi. Adică de ce să nu spunem lucrurilor așa, cam cum se desfășoară ele în România noastră dragă? Că de multe ori se desfășoară așa. Dom'le, decât să cutare sau cutare, mai bine îl execut pe ăla, să am eu un serviciu. Acum, ceea ce trebuie să știe domnul Bantaș este că această evaluare și cu copil va fi făcută la, și vă spun, a 4-a oară sau a 5-a oară, Comisia de Protecție a Copilului. Comisia de Protecție a Copilului nu este un organism subordonat cuiva. El nu e subordonat. El este format din 7 membri. El nu are subordonare nici politică, nici juridică, nici de altfel. Și cine semnează acolo este psiholog,
este din partea învățământului, este din partea Ministerului Sănătății, este din partea poliției, este din partea ONG-urilor și așa că mai avem multe de discutat. Dăm drumul și la telefoane, poate că sunt asistenți maternali care pot confirma modul în care s-au desfășurat aceste anchete. Pot să adreseze întrebări. Avem un reprezentant al direcției, un reprezentant al Consiliului Județean. Avem și un mesaj primit. Iancu Gabi spune așa: nu pot să cred de ce vorbiți de sume exorbitante oferite copiilor. Și asistentul social a spus clar, ori iau 2 copii, ori renunț. Evident că am semnat. Se referea la ceea ce... Care sunt exorbitante? 14 milioane de lei este o sumă care este înscrisă în hotărâre. Această sumă, am spus că este cheltuiala lunară pentru un copil și ea este repartizată pe salariul. Avem un prim telefon. Bună seara! Bună seara, domnule Ghețot, dumneavoastră și invitaților dumneavoastră. Vă rog. Aș vrea să ne explice și domnul Bantaș, fiindcă este de la direcție, cum se repartizează ăștia 14 milioane? Cât e pentru hrană, cât e pentru... Toată lumea vehiculează, inclusiv domnul Serbina, că dă 14 milioane pentru fiecare copil. Cum se repartizează? Din ce format acest 14 milioane de lei? Vă mulțumesc. Mulțumim. Deci, așa cum am precizat și înainte, cele 14 milioane sunt o sumă medie care se cheltuie cu un copil din sistemul de asistență maternală. În acești 14 milioane intră salariul asistentului maternal, care v-am spus că oscilează undeva între 6 milioane jumate, 8 milioane jumate, iar pentru cei care au în îngrijire copii cu handicap sever, sumele se ridică. Cei care au, de exemplu, copil 0-2 ani, pentru care se dau cele 2 milioane, mă rog, pentru creșterea copilului, și aceea se adună, pentru tratamente medicale, pentru îngrijire și pentru, eu știu, hrană și echipament. Și bani de buzunar, și bani de cazare, alți 50. Mai luăm un telefon, bună seara! Alo, bună seara! Vă rog! Eu mă numesc Munteanu Elena și am un copil în plasament. Primesc 96 dironi. Mă auziți? Da, e altceva. Așa. Și acum la ajutorul ăla social mi s-au băgat banii copilului, am luat numai 570 de lei. 57 de dironi. Întrebare? Am luat bani, atât. E corect așa ceva? Stați, e vorba de plasament sau e vorba de asistent maternal, doamnă? Dumneavoastră aveți un copil în plasament sau sunteți asistent maternal? Nu, un copil în plasament. Deci în plasament înseamnă că sunteți, hai să spunem, o rudă apropiată de copil și dumneavoastră primiți alocația copilului, deci nu primiți salariu. Da. Da, și primiți, bănuiesc, ceva în jurul a 96 de roni. Cât? 96 de roni. 960 de mii. Vechi. Vechi. Da, asta este alocația. Bun, deci așa prevede legea. Da, este corect. Este alocația copilului. De ce mi s-au oprit banii? O să verificăm dacă vi s-au oprit bani, dar nu este în atribuția noastră la plasament. Dar verificăm asta. Da, mulțumim, mulțumim pentru telefon, așteptăm și alte intervenții. Domnule Bantaș, ați văzut ce au spus și domnul Toma și domnul Serbina? Păi cum s-au făcut anchetele astea sociale dacă s-au dus asistenții și iar pe baza acestor anchete spuneți că veți lua o decizie? Nu vor lua dumnealor decizia, aici este o mică eroare și asta trebuie terminat o dată cu treaba asta. Îl invit pe domnul Toma, va sta la Comisia de Protecție a Copilului ca observator, pentru că așa e legea, nu poate să fie membru, și va asista concret la ce ne spune. Noi vom audia la Comisia de Protecție a Copilului și asistentul maternal, ca să lămurim lucrurile. Nu facem noi anchete de astea așa, te spune nu știu ce, și copil. Da, o să mai discutăm despre acest lucru, că e important, dar mai luăm un telefon. Bună seara! Bună seara! Vă rog, și vorbiți puțin mai tare. Bună seara! Bună seara! Un angajat la Centrul de Plasament Galata, mă numesc. În legătură cu sindicatul Nova Vita, la domnul Toma Cătălin, așa. Noi nu putem, îl întreb personal, noi nu putem beneficia de bilete, de tratament, veți beneficia. De vacanțe? Da, după 25 iunie, când vin biletele repartizate de la Ministerul Muncii, vă adresați sindicatului, faceți o cerere și vă luați bilet. Domnul Toma, noi vă spunem, noi am solicitat și dumneavoastră din partea sindicatului niște bilete. Așa? Și biletele la sindicatul dumneavoastră au dat la domnul Trifan, cunoștințele domnului Trifan. Nu cred eu așa ceva că s-a întâmplat. Cum vă numiți?
N-are importanță cum să-mi dau un numic, o să mă urmări și o să mă... Domnul meu, veniți pe 20 iunie la sindicat, faceți cerere și o să primiți bilet, domnul meu. Biletele noastre au fost date la domnul Trifan. Hai să vă spun ceva, anul trecut au rămas peste 20 de bilete nepreluate pentru că angajații de la DGSPC nu le-au solicitat. Vorbiți prostii. Au fost familia Trifan la Mari, la Neptun. Da? Da. Dovediți. Bun. Nu e subiectul emisiunii, oricum e o dezvăluire interesantă, dar o să mai săpăm, să vedem. Mulțumim, așteptăm și alte telefoane. Mă rog. Bun, deci îi veți lua pe rând? Da. Fiecare asistent începând de când? De mâine? Nu, începând de săptămâna viitoare, marți, joi și așa mai departe, vom face programări și începem discuții. Cât vor dura? Dom'le, o să dureze până la sfârșitul lunii iunie, poftim, dacă vreți un termen. Dar eu personal nu mă pot baza pe o fișă. Chiar dacă respect pe cei care au fost pe teren, n-am cum să mă bazez. Trebuie în mod normal să iau acel asistent maternal, mai ales cei care au, să zicem, probleme în fișele care le-au făcut oamenii noștri, funcționarii noștri, profesioniștii noștri. Dăm jos chestia asta cu declarația al doilea, al patrulea copil și așa mai departe. Și îl vedem pe om la față și discutăm cu el. Vedem atitudinea copilului, vedem participațiunea copilului. Copilul nu poți să-l înveți așa, sau mă rog, însăși faptul că aceste comisii au mers la punct lovic, punct ochi dirijat, pentru mine nu reprezintă o chestiune esențială. Înseamnă că anchetele astea s-au făcut aici. Nu, dați-mi voie, s-au făcut bine. O să mai revenim, dar mai luăm un telefon. Bună seara! Bună seara! Vă rog, sunteți în direct. Am o întrebare pentru domnul Serbina și pentru ceilalți invitați. Pentru ce se fac comisiile astea? Pentru binii copilului sau binele celor din Direcția Protecția Copilului? Dar dumneavoastră ce credeți? Păi, haideți să vă dau un exemplu. Este o anumită doamnă sau domnișoară de la Protecția Copilului care este un fel de șefă, care se întâlnește cu anumiți părinți naturali, care le spun și îi conving să dea o declarație precum au condiții și vor și ei copiii acasă, pentru că asistenții maternali să fie desființați. Vi se pare normal? Și în primul rând copiii sunt preluați din centrele de plasament ca copii normali, dar li se descoperă anumite grade de handicap. Acolo nu sunt descoperite acele grade de handicap? Da, hai să vedem ce spune. Mulțumim pentru intervenție. E bine să știm că acest copil nu va sta până la adânci bătrâneți la asistentul maternal, pentru că ideea de bază este să reașezăm familia biologică și copilul să treacă în familia sa biologică. Dacă un asistent social convinge părinții, luați-vă copilul acasă, ăla este de felicitat. Ăla își face treaba. Haideți că mai avem câteva minute. Deci până la sfârșitul lunii iunie vor fi chemați toți asistenții maternali. Am o rugăminte, trebuie să corijăm acea expresie a dumneavoastră. Pe astea s-au făcut. Nu! Astea s-au făcut bine. Problema este că oamenii erau înștiințați. Cum se fac? Și ele oricum se fac. Deci discutați cu ei. Făcute sub tensiune. Sub presiune. Discutați cu asistenții maternali și mai departe de la mai departe se dă o hotărâre a comisiei. Acea hotărâre are toate, cum se cheamă, constituie un act și după aceea stăm de vorbă. E corectă abordarea Consiliului Județean? Orice evaluare a asistentului maternal trebuie să treacă prin Comisia de Protecție a Copilului, este corect. Deci, absolut, este o hotărâre care poate fi ei sunt cei care au atestat, ei sunt cei care pot să dea atestatul. Este singurul organism abilitat să facă lucrul ăsta. Își vor pierde, la ora asta, oamenii slujbele. Ca să știe și oamenii ceva, la ora asta pot să-i anunț pe cei care doresc să fie asistenți maternali, nu vom putea onora asemenea cereri. Să fie foarte clar. Când spun nu vom nu mai faceți angajări cu alte. Nu avem cum să facem când ești pușă 24 de miliarde deasupra capului, când mai trebuie să dai la încă 400 de oameni alte 12 miliarde. Nu este corect să încep să faci angajări. Este posibil să ne reorientăm, chiar și împreună cu sindicatul și cu restul, și s-ar putea
nu la persoane, nu la copil cu handicap, s-ar putea, și vă spun foarte clar, se va întâmpla lucrul ăsta, un om care este soț, asistent maternal, soție, asistent maternal și au un plasament, fiecare cât un copil, s-ar putea să le ia și pe al treilea. Asta vă spun sigur. Pentru că pe undeva nici noi n-am fost corecți. Pe undeva. Dar asta nu înseamnă nici abuz, nu înseamnă nici... Dacă este acordul lor, nu este absolut, acordul și condițiile care trebuie. Și condițiile. Absolut, și condițiile și tot. Nu prea sunt de acord cu chestia aia cu n-au fost condiții, dar ce s-a întâmplat până acum? Că nu am dat seama că nu au fost condiții. Ca să concluzionăm, deci nu se vor face angajări. Dar nu avem disponibilizări. Dar sentințele se vor plăti. Vor fi disponibilizări? Nu vă pot garanta funcție de, că nu e vorba de disponibilizare, să ne înțelegem. Nu putem e o formulă din asta. Nu, trebuie să întrebuințăm formula. Retragerea atestatului respectiv o face o comisie, care este atacabilă oricând. Iar asta nu se poate produce peste noapte și la nivel de sute. Domnule Bantaș, concluzie foarte scurtă? Așa cum a spus și domnul Serbina, deocamdată, după reevaluare, urmează reatestările, așa că asistenții maternali nu au de ce să se teamă, cei care știu... Eu aștept o creare a acelei comisii de dialog social ca să nu mai ieșim în presă cu declarații de acest gen, să discutăm înainte când apare o problemă și să fie prezentat acel program pentru asistența socială pentru următorii ani. Da, mulțumim pentru prezența în această seară, mulțumim și dumneavoastră pentru atenție, vom continua să urmărim subiectul, să vedem ce se întâmplă cu asistenții maternali, dar și cu acei copii aflați sub îngrijire. Urmează știrile Tele, noi ne revedem mâine seara de la ora 20, numai bine!